bine că ei sunt amândoi leaturi. Da, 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 da. Iată, ăștia sunt adevărați veri. Da, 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 mai ales că ei cresc împreună. Păi da. Ia uite, sare pe picioarele lui. Băi, rup picioarele ăla, auzi, bă. E bun că ăla are salteaua lui, pe care sare. Dar ce-i place și ăla, că râde și David. Păi el nu-l vadă, râde și el. Lasă-te iubire, uite, cresc amândoi, nici nu te gândeai tu că o să cresc doi Da. niciun nepăt. Da, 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 da. Ce că e și ălaltul, e și David, e ca și al meu. Da, bineînțeles, normal. Mai ales că sunt amândoi de-o seamă. Hai, mam. Tu e diferența între ei 2 săptămâni? Păi da. Cât 2 săptămâni, nu? 2 săptămâni, da. Ce? Dar ce îmi place, mă uit la Sebi, că e atent așa tare cu ei. Da, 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 păi ce iubește Sebi ce... Păi și ei când îl vede pe Sebi, mamă, ce sunt amândoi. Sare pe el. Hai sus de acolo. Denis! Iau, să urcă pe Denis, nu! Dă-te jos. L-am căierat acolo. Dă-te jos de acolo. Păi te joci frumos, dar nu te urci pe el. Ia zi, Tilică. Ia zi, mă, Tilică. Ia zi, mă, Tilică. Ce faci ăsta, să suie pe tine? Păi trage la ochiane. Ia uite. Te joci frumos, tati, așa, pupă-l, măi, făi măi, așa. Așa, tata, așa. Așa, stai lângă, făi măi, lui David. Hai, făi măi. Măi. Așa, măi, da, măi. Așa, mângâie-l, măi, da. Pupă-l pe David, pupă-l. Așa, ia uite. Ce faci, mă, acolo? Eu. Ce faci, mă, acolo? Sări pe picioarele lui David, dă-te jos de acolo. Dă-te jos de acolo, repede, că vin la tine. Și-ți mănânc curul. Scoți limba la mine. Hai să scoți și eu limba la tine. Denis! Ia uite ce sare pe picioarele lui ăla, dă-te vreo jos după el, că îl rup picioarele. Nu, că sunt mă. Se vede, se trădește pe ăla, îi scoate un mazez în el. Nu.